meu este și am ajuns în România în sfârșit și aprecierea că ți-a apăsat butonul de like, pentru că asta mă motivează să continui seria. Am tăiat porc, mai înainte vieții și stai să o arăt. Cum ești măcar afară să și vede că am tăiat porcul. Dați pe jos sângele. Mami aici lângă stați să mă minte. Să mă duci pe mine pe un Rex. Pași. Rex! Rex. Rex e legat. Poate să mai dau mai departe, da. Ce mai Rex eu aici. Stați să vede aici că am tăiat porcul de picior. Și mâncă el. Da, rămân și aici. Rex! Rex! Rex, ce faci? Foarte frumos aici la noi. Aici e la vecinul. Dați vedeți mințe. Frumos aud greierii. Ce frumos ești tu, Rex, astăzi, ce frumos ești tu. Rex, astăzi, ce frumos ești tu, Rex. Ce frumos te să-ți... Dai ceva de camera de filmat, stai așa, Rex. Rex, nu mânca, Rex. Bun. Nu știu încă ce-am făcut. Hai încoace, Rex, uitați. De la față, Rex. Uitați-vă la fața lui Rex. E, Rex. Ce rău ești tu astăzi, ha? Ha? Ce rău ești tu astăzi? Ha? Hai să mergem. Vedeți cum de simplu e. Nu stați așa cum pe gata, am rezolvat, nu chemat mama. Da, uite, uitați. Ne urcăm pe mine. Asta e curtea noastră. Avem un spațiu în câine. Asta e casa noastră. Hopa! Și era să pic. Opa, stai la uite, era să pic și trebuie să închid filmarea, adică o fost neapărat să închid filmarea pentru că și da. Așa. Iată bine. M-am scriat un pic Rex când sunt pantaloni scurți. Hopa. Să vedem ce putem face să vă înscriem în spate. Gata, i-am zis la mami unde mă duc. Mă duc în spate, că e foarte mare. Tot ce vedeți aici, tot. Bunicul meu a pus tot ce vedeți aici și eu stic pe jos. El a pus tot. Grădina noastră nu avem. Avem câteva curuți care au crescut, dar sunt mulți. Să vede. Hai să vă arăt. Și în sfârșit intrăm în grădină. Ținem noi animalele. Închidem ușa să nu iasă niciuna. Vedeți pui aici. Tot ce stă aici nu la țară, că se găsește, uitați. Uitați tot. Da, păi vă arăt la câine. E ciobănesc. O să vă cam fie frică de el, dar ce să zic. Ce faci, Curaj? Ce faci, Curaj? Tu ce faci? Ce faci, Curaj? Ce faci? Îl vedeți ăsta să-l vadă camera, nu-i nimic, da? Uitați, coliba lui e foarte mare, pentru că dacă ar fi mai mică, n-are căpăie. Nu pot să-i dau mâna pentru că încă mi-e frică. N-am fost de o lună în România și cred că nu mă mai cunoaște. Nu? O speritor de cioră așa. Fui, nu. Cochețele, tot ce vedeți cu bunicul, inclusiv nu, WC-ul nu l-a făcut el, da. Uitați. Și mai este o găliată lângă. Și un paiaj. Vedeți acolo, dar nu știu să vedem soare. Nu se vede. Și mai este niște hârtie încă, dar nu știu ce mai folosește WC-ul, vedeți. Bun.
sperietoare nișciori, iepuri, avem niște iepuri, de unde beau ei apă. Aici avem o piscină, mai de mult când eram mică. Am o, nu știu ce să apă de unde beau toată lumea, de unde bea toată lumea, vreau să zic, și mai merg un pic și sus pe aici, bun. Pe aici ești în casa lui Grigor. Exact la casa lui Grigor, mergi pe aici, dar nu o să mergem noi. Noi o să venim aici, să vă arătăm, să încercem strada la casa noastră. Vedeți nucul. Și ăstea tata are albine aici, bunicul. Bunicul are foarte, foarte mulți animale, după cum vedeți, are și de unde se bea găinile. Da, face să le ajute, dar să mergem înapoi. Sunt obosit. Iați, închidem, sperăm că